Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și, ca de obicei, înainte de toate, vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi vin, ca de obicei, cu emisiunea pentru previziunile din acest moment prezent, să vedem cu ce mesaje ne surprinde energia. Vă mulțumesc tare mult tuturor celor care alegeți să rămâneți parte din comunitate pentru mesaje, sprijin și suport. Vă doresc mult bine, iar dacă ești aici pentru prima dată și simți că aceste informații te ajută la nivel de rutină sau în viața ta, te invit să te abonezi și să apreciezi acest clip, pentru că asta mă ajută pe mine. Este un schimb energetic corect. Vom avea astăzi o zi de vibrație nouă. Să vedem ce poate însemna acest lucru pentru noi. În primul rând, știți cum spunea Kant pe vremuri, dacă nu știți, vă spun eu acum. 6 era 9 și 9 era 6 și cumva 6 și 9 acesta simbolistică, așa este reprezentat pe zodiac în harta astrologică racul. Racul reprezintă emoția, racul înseamnă simțirea. Vorbim despre emoții, familie, trecut, casă, proprietățile mele, unde a început totul, unde m-am format, unde am deprins comportamentul sau informațiile în cei 7 ani de acasă. În timp ce numărul 9 închide o poveste. Pot fi niște lucruri care se închid, niște rezultate pe care le obțineți, care vizează familia, casa, trecutul, etc., precum am enumerat. Acum, 9, sigur că în tarot este eremitul. Este acea stare de izolare a ta cu tine însuți pentru a te lămuri. Vrei să nu mai faci parte din acest context social și să-ți fie ție clar, dar ție prin filtrul tău, prin percepția ta și prin discernământul tău, lucrurile, informațiile. Este o zi cu o ușoară tentă, după cum spuneam, de izolare. Este o zi care ne poate aduce multă claritate. Sau ar trebui să ne retragem pentru a putea obține ceea ce ne dorim. Să vedem ce ne spune energia și în cărțile de tarot. Avem numărul 1 și numărul 2. Vă alegeți voi după setul de cărți, cum simțiți. Vom începe cu numărul 1, cum este și firesc de altfel. Să vedem ce ne spune energia. Un as de monede, un as de bâte. Vom lua în considerare faptul că a apărut întors, un paj de bâte și un 8 de bâte întors. Pentru voi, dragii mei, la nivel general așa, este o intenție, este o dorință pe care o aveți, care, după cum am spus, poate ține și de sănătate, poate ține și de resursele voastre materiale, poate ține și de existența voastră, de rutina voastră, dar și de familie sau de ceva ce are legătură cu trecutul. Încercați să luați deciziile în această perioadă în funcție de prezentul vostru, nu de trecut, pentru că altminteri intrați în buclă, pentru că în acest moment cei care nu se desprind de trecut proiectează un viitor în funcție de trecut și de greșelile de acolo. Asta înseamnă, pe înțelesul tuturor, că în fiecare zi îți amintești ce n-a funcționat ieri și spui și mâine va fi la fel. Nu, mâine se poate schimba dacă tu astăzi te hotărăști. Sigur că trebuie să lucrezi cu tine în fiecare zi pentru a putea produce o așa schimbare mare. Există aici o ofertă pe care s-ar putea tu să nu vrei să o accepti. Te gândești, dar nu vrei să faci ori o călătorie, ori nu vrei să stai de vorbă, ori te gândești cumva să propui ceva sau să începi ceva. Ești așa într-o perioadă de analiză, lucrurile se prezintă a fi favorabile pentru tine în acest moment, doar că ai niște dubii. Este ca și când tu ai vrea să faci ceva anume, dar ai niște dubii. Sau aștepți o decizie, aștepți ceva să se întâmple care pare că întârzie pentru că încă nu și-a găsit loc de manifestare în viața ta. Poate fi vorba aici despre un copil sau despre o persoană mai tânără ca tine, sau poate fi vorba despre un început de relație dacă ești persoană singură, unde
ceva nu-ți convine, deși lucrurile par să fie bune, par să meargă de la sine, ceva nu îți convine aici. Vom clarifica să vedem de ce. Dacă aveți o relație deja stabilă, aici este vorba despre niște bani pe care îi așteptați sau pe care vreți să investiți în ceva anume, dar încă nu este clar în ce. Și tot analizați, ar trebui să discutați cu cineva sau ar trebui să cercetați mai mult, să vă fie mai clar înainte de a face o investiție. Mai poate fi vorba aici despre mici neînțelegeri în cuplu dacă aveți copii, care sigur că da, țin de educația copiilor sau țin de problemele sau provocările pe care le au ai voștri copii. Dacă treceți printr-o despărțire recentă, aici există o posibilitate de împăcare, dar foarte mică, pentru că există doar voința unuia dintre voi sau pentru că încă lucrurile sunt prea la cald. Suntem sub energia bâtelor aici, care este foarte impulsivă, există o ofertă, dar intenția cumva este încă blocată. Lucrurile nu s-au aranjat astfel încât voi să vedeți clar și concis ceva materializându-se. Hai să vedem ce înseamnă asta la nivel material. Vreți să faceți o schimbare, un loc de muncă, încercați să gândiți matur. Încercați să calculați totul matur, încercați să luați în calcul, mai ales dacă aveți copii, și copiii voștri în aceste demersuri. Ar putea să fiți nevoiți să plătiți o sumă de bani pentru o investigație sau să vreți să faceți o schimbare, dar să nu știți cum. Există informație. Începeți să căutați niște detalii, niște lucruri care au legătură cu starea voastră de sănătate, pentru că veți găsi soluțiile și răspunsurile. Asul de monede are un 9 de spade. Nu aveți încredere sau vă tulbură ceea ce se întâmplă acum cu lumea în care trăim la nivel mondial. Poate fi vorba aici despre o frică. După cum spuneam, în funcție de deciziile din trecut, în funcție de trecutul vostru. Nu vă lăsați afectați de trecut. Trecutul a fost o altă frecvență. Trecutul, cum se spune aici pe YouTube, a fost o altă energie. Energia este una și aceeași, doar frecvențele diferă. Asta ca să clarificăm puțin terminologia și să o folosim corect. Vorbim aici despre foarte multe posibilități pe care le aveți la îndemână sau nu vedeți cum ați putea să produceți o schimbare acum în viața voastră. Asul de bâte are din nou pajul de bâte. Cumva vreți să porniți la drum sau este vorba despre o persoană mai tânără aici sau este vorba despre faptul că nu este ceva de ajuns, vă lipsește ceva. Există potențialul. Pentru tot ceea ce aveți voi în plan acum, există un potențial de manifestare și încă unul foarte rapid. Dar voi nu acționați în această direcție corect sau corespunzător. Acționați din frică și din stres. Eliminați stresul, pentru că stresul, să știți că produce un nivel foarte ridicat de cortizol, adică hormonul stresului. Pajul de bâte are ca și clarificare spânzuratul. Spânzuratul clasic vorbește despre niște blocaje, dar în esență el vorbește despre a căpăta o perspectivă mai amplă asupra problemei, asupra lucrurilor, astfel încât să știu către ce mă îndrept. Aici sunt niște mici blocaje pentru niște lucruri pe care vreți să le faceți. Sau dacă aveți o idee, energia vă spune, nu este astăzi momentul sau ar trebui să te gândești în fiecare zi mai clar la lucrurile pe care ți le dorești. Este mai bine pentru tine așa. Nu este momentul încă. Încearcă să nu acționezi impulsiv. Și 8 de bâte are 6 de monede. Când va fi momentul potrivit, lucrurile ți se vor alinia foarte ușor. Dacă ceva nu-ți merge bine acum și simți că tragi de un elastic foarte tare și că tot întinzi, tot forțezi un lucru sau tot te încăpățânezi, poate, tot te gândești foarte obsesiv sau foarte puternic la ceva anume, energia spune nu este acum momentul și nu este nici cazul să te stresezi foarte tare, pentru că nu vei obține mai repede niciun răspuns, nicio soluție la provocarea pe care o ai tu. Dacă vorbim despre relațiile de iubire aici, energia în acest moment este destul de volatilă, este ca și când tu ai vrea să faci ceva, dar energia îți spune că atât se poate pentru moment. Dă-ți puțin pace, lasă lucrurile așa cum sunt și concentrează-te mai degrabă pe altceva, pentru că ajungi acolo unde îți dorești tu, sub o formă sau alta.
la bucurie. Tot ceea ce se întâmplă în aceste zile, să știți că, așa, la nivel foarte profund și complex, are ca scop și ca sens protecția noastră, să ne protejeze de ceva anume. Și vă dau un exemplu aici la nivel financiar. Dacă voi vreți să faceți o achiziție foarte costisitoare în acest moment, s-ar putea să fie o idee bună sau s-ar putea să fie un risc inutil, să nu fie o idee bună. Este ca și când nu este momentul să avansați acum sau nu este momentul neapărat să produceți o schimbare foarte puternică. Știți, a căzut piața financiară, a căzut bursa. Nu a căzut bursa, se produce o corecție, spre exemplu, și nu intrăm în criză financiară. Un om matur, înaltul preot. Sunt chestiuni legate de autorități sau de cineva care reprezintă autoritatea din viața ta. Sau sunt chestiuni pe care tu le faci în funcție de subconștientul tău, în funcție de experiența ta de viață de până acum. Dacă vrei să faci o schimbare, dacă vrei să ai un rezultat bun, te poți sfătui cu cineva care este mai proaspăt într-un domeniu anume, este mai tânăr poate decât tine, pentru că vine cu un suflu nou care îți poate deschide ție ochii, care îți poate aduce ție o informație pe care poate tu nu o percepi. Mai poate fi vorba aici despre faptul că cineva te ajută, cineva foarte puternic, cineva cu o funcție importantă, te poate ajuta să deblochezi aceste lucruri care parcă nu-ți funcționează. Dacă, nu știu, ai ajuns, să spunem, la divorț, încearcă să vezi lucrurile așa cum sunt. S-ar putea să fie totuși o formă de protecție această despărțire pentru tine, pentru că altfel lucrurile ar fi degenerat mai tare. Spânzuratul aici spune: stai puțin, lasă timpul să treacă, mai ales că suntem sub vibrația lui nouă, și încearcă să vezi de ce s-au întâmplat lucrurile așa. Pentru că ulterior îți vei da seama și cum să progresezi și cum să faci să ieși din povestea asta. S-au întâmplat așa cu un scop, iar scopul îți va fi ție dezvăluit de către eul tău supraconștient. Poate fi vorba despre tata, poate fi vorba despre o moștenire aici. Și avem această încheiere, care se află sub numărul 19, sigur că da, este cel al soarelui. Iar aici avem niște crini și din nou numărul 5. Este o frecvență care îți spune în felul următor, un potențial care îți spune în felul următor: nu ai o viață dezastroasă, încearcă să vezi că ai pas cu pas posibilitatea să schimbi ceva. Dacă o relație nu a funcționat, nu plângem palme, nu plângem pumni după acest lucru, pentru că există bucurie pentru tine aici și există, uite, o altă șansă. Nu înseamnă că viața s-a terminat aici, există și viață după. Ce se închide pentru tine sau ce este blocat pentru tine acum este o binecuvântare și încearcă să o vezi și așa, pentru că vei fi surprins cât de mult sau cât de diferit se pot aranja lucrurile pentru tine de fapt. Ai o binecuvântare, ai o bucurie aici, ai o reușită. Soarele îți aduce vitalitate, soarele îți aduce sănătate, dar pentru această sănătate trebuie tu să încetezi să faci ceva. Să fii mai atent la ce mănânci, la ce faci, la cât miști corpul și la ce gândești. Pentru că toate gândurile tale sunt manifestate, ajung să îți creeze realitatea. O zi interesantă pentru voi este o zi în care puteți beneficia de o soluție sau în care puteți începe să faceți niște demersuri importante pentru o soluție mai bună, pentru o schimbare majoră de situație, dar nu impulsiv. Aici avem un copil, care fie reprezintat literam copilul sau copiii voștri, care fie reprezintă viața voastră din copilărie sau un început, ceva începe. Treceți peste o traumă, treceți peste o durere și vă veți bucura. Este o perioadă în care fie nu prea dormiți mult, fie aveți probleme la nivel digestiv, așa cum am spus și ieri. Sunt niște lucruri aici care trebuie curățate, trebuie identificate și curățate. Să vedem ce spun și talismanele. Ceva legat de străinătate, pe unii dintre voi vă stresează foarte tare, o mutare, reconsiderați ceva, sunteți cu sufletul la gură, stați cu ochii pe știri, probabil să vedeți ce decizie să luați. Din punctul meu de vedere, încă niciuna. Mai stați puțin și mai analizați puțin, pentru că, uite, tu ești valoros și ești puternic. Dacă tu ești bine cu tine, nu are nimeni treabă cu
cu tine și cu spațiul tău de lucru. Vești. Așteptați niște vești care să vă avantajeze. În timp ce le așteptați, conform proverbului țara arde și baba se piaptănă, fix așa să faceți și voi în perioada ce urmează. Să vă păstrați mai exact calmul. Veți avea prieteni loiali, primiți ajutor din partea cuiva sau, important este să vă dați voi seama cărui loc aparține, de ce vă îndreptați. Este aici un prieten bun care vă ajută. Uite, intrați cumva în rezonanță cu liniștea și veți vedea că lucrurile se liniștesc. Cu cât sunteți mai mult în energia aceasta de copil, vedeți, este aceeași temă, un balansoar, încercați să cântăriți lucrurile, dar să cântăriți lucrurile așa cum ar face un copil mic, veți vedea că vă surâde șansa și norocul. Ficatul, lăsați deoparte furia aceasta globală, pentru că este acolo cu un scop. Nu plecați urechea, nu plecați... Nu vă lăsați declanșați, încercați să faceți tot ce puteți voi pentru a fi în siguranță. Uite, prietenii, veți avea prieteni sau consultați-vă cu cineva înainte de a lua o decizie pentru că veți primi sfaturi bune. Este aici cineva care chiar vă sprijină și să știți că nu trec 2 luni și aflăm alte lucruri, se întâmplă alte lucruri. Acum avem situația asta, în 2 luni apare altceva. Rămâi pe poziție, îți spun talismanele ție acum. Cu cât vei sta mai mult în această stare de alertă, cu atât va fi mai complicat. Ți se întinde o mână de ajutor. Fă lucrurile cu măsură. Încearcă să găsești un sens în toate pentru că vei vedea că există. Aceste talismane spun să îți vezi de treaba ta. Să nu te lași prins în această plasă de psihoză generală. Un con. Uite, avem un con, da? Pinul, Pinocchio și aici este o greblă. Curăță minciunile, încearcă să vezi dincolo de tot ceea ce se transmite sau încearcă să-ți folosești tu intuiția și să cureți așa din grădina ta buruiana. Este ceva legat de un copil aici care îți aduce bucurie, până la urmă se rezolvă situația cu un copil, dacă stai cu sufletul la gură, uite, se vindecă sau se schimbă ceva în bine acolo, ceva devine mai ușor. Ți se schimbă norocul și, după cum spuneam, acest mare furt de energie, la un moment dat se va opri, dar tu trebuie să-ți protejezi câmpul electromagnetic. Pe de altă parte, s-ar putea să fie totuși o schimbare de locație la care te gândești și pe care o poți face pentru că vei găsi sprijin acolo unde te duci. O întrevedere cu cineva drag, o ieșire în oraș poate fi aici, atenție la flora intestinală, uite fecioara, la sănătate și la alimente, dar și la simptome, la nas uscat, pentru că noi inhalăm din aer tot soiul de mizerii, suntem un cocktail de metale grele și ar trebui să ne detoxifiem, să ne curățăm puțin ficatul. Oh, ce interesant! Avem de 3 ori inițiala L. Avem un V și un Y. Uite, ficatul, liver. Să te detoxifici. Și aici avem și ficatul. Nu te înfuria, nu te prinde în furie, nu te uita, nu te lăsa declanșat. Pe de altă parte, aici poate fi o furie veche a neamului tău, niște lucruri care țin de neamul tău și pe care nu le conștientizezi, care te încurcă pe tine în viața ta de adult de acum, să faci ceva anume și poți găsi răspunsul. De 3 ori, sunt 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni în care tu obții ceva. Este vorba și despre o casă aici, este vorba și despre o moștenire sau este vorba despre o achiziție, despre o schimbare de domiciliu care poate îți displace sau pe care te grăbești să o faci. Cântărește bine toate opțiunile. Și, de asemenea, aici mai este Lily sau crinul, uite crinii aici, care îți spun următorul lucru. Tot ce se întâmplă în viața ta acum
are un sens, iar sensul este siguranța ta și sănătatea ta. Ia lucrurile așa cum sunt și încearcă să capeți o altă perspectivă, pentru că vei vedea și că relația ta de iubire se liniștește și că poți fi mai sănătos de atât, dar și că poți avea parte de planul financiar. Ai doi ași aici, lucru care te duce către o concretizare, către faptul că ce e în mână nu-i minciună. Nu vei rămâne cu mâna goală. Palma ta se umple, dar când este momentul sau în funcție de deciziile tale. Eu îți mulțumesc tare mult, îți doresc o zi minunată, merg către următorul grup. Dacă ai ales grupul cu numărul 2, să vedem ce ne spune această zi, perioada ce urmează, energia pentru tine. Ce potențial de manifestare ai aici? Avem soarele, din nou numărul 19, ca și la celălalt grup. Avem 8 de monede. Avem un 5 de cupe. Vom lua în considerare faptul că este întors. Și un 10 de spade întors. Ești la un sfârșit de ciclu. Ceva ce te-a stresat ia sfârșit și are legătură cu planul financiar sau cu propria ta valoare, cu chestiuni care țin de stima de sine, sau poate fi vorba și despre resursele tale materiale, despre viața ta, despre rutina ta. Vei depăși o perioadă de regret, poate ai traversat o perioadă de doliu sau poate ai avut o pierdere recentă. Însă, în acest moment, potențialul tău de revenire este unul fabulos, spectaculos. După modelul ce nu te doboară, te face mai puternic, ai o șansă enormă să te refaci cu puțin efort, prin propria ta voință și cu intenția foarte clar pusă către destinația la care vrei să ajungi, vei depăși aceste stări de stres, aceste situații complicate pe care poate le-ai traversat. Dacă ne uităm la cărți prin perspectiva relațiilor de iubire, aici niște vești bune vin către tine. Prin intermediul serviciului sau când tu îți vezi de treaba ta, când tu ai grijă de tine și când practic ești mulțumit cu viața ta, vei vedea că ceva în jurul tău se schimbă. Ești prins într-o plasă a stresului, într-o plasă de regrete, din care dacă nu ieși, nu ai cum să-ți schimbi viitorul. Potențialul să întâlnești pe cineva există, uite, nu trec 2 luni și viața ta se poate schimba, dar totul ține de tine și de încrederea pe care o ai tu în tine și de frecvența la care te aliniezi. În zona relațiilor stabile, aici pare a fi vorba despre locul de muncă altcuiva sau poate fi vorba despre faptul că nu este de ajuns. Ori te simți tu insignifiant în relația cu partenerul tău de viață, ori este vorba despre partenerul tău de viață care trece prin niște provocări. Ori voi, la nivel de familie, cumva simțiți așa că o luați unul către o direcție, iar celălalt către cealaltă direcție. Poate ați avut din nou o pierdere, voi în familie, peste care veți trece. Poate sunteți implicați în niște lucruri, ați făcut niște investiții recent și acum cumva sunteți prinși în această stare de stres din care nu vedeți luminița de la capătul tunelului. Pentru voi energia spune tot răul spre bine. Iar pentru cei care traversează o perioadă mai anevoioasă, să spunem, și s-au despărțit recent, energia îți spune în acest moment, ai grijă de tine, concentrează-te pe tine și apoi vei mai vedea tu ce ți rezervă viitorul, pentru că este încă nescris. Să vedem ce mesaje mai putem extrage. Avem aici un 10 de monede. Vin banii către tine, prosperitate, voie bună, stabilitate. La nivel de plan financiar, îți vei găsi de lucru dacă nu ai avut un loc de muncă până acum. Te vei descurca la nivel de trai zilnic, nu vei rămâne descoperit. Stai liniștit că există soluții pentru ca tu să nu ai probleme cu ziua de mâine. Ține de tine și de cum te uiți la situația actuală în care ești și cum crezi că poți ieși din ea. Nu există nu și nimic nu este imposibil. Totul este posibil. Asta îți spune această vibrație și acest potențial ție. Iar la nivel de stare de sănătate, cumva trebuie să termini cu un tipar anume. Să încetezi să fii tu și să încetezi să te mai sabotezi, pentru că aici sunt gândurile tale care te trag în jos. Prin gândurile tale și prin modalitatea în care tu te raportezi la această viață,
prin regretele tale. Regretele și tristețea se duc către plămâni și plămânii țin de calea aerului, țin de arhetipul gemenilor, unde îl avem acum pe Jupiter, Jupiter care va face acel aspect important cu Marte. Să fii atent în preajma datei de 14, să încerci să te echilibrezi. Cu cât ești mai echilibrat, cu atât te vei simți mai bine. Și când spun echilibrat, fără excese. Fără excese. Aici avem roata destinului, niște cărți absolut fabuloase pentru tine, țură de șansă. Și dacă îți cauți un loc de muncă, și dacă te îngrijorezi pentru ziua de mâine, pentru viitorul tău și al copiilor tăi, să știi că ziua de mâine pentru tine poate fi fabuloasă. Încearcă să lași în urmă regretele sau să nu te lași prins în nicio poveste, în nicio informație care circulă acum pe internet. Pentru că tu ai drumul tău, care este altul față de cel pe care încearcă societatea să ne pună acum forțat. La nivel de relație de iubire, găsești o soluție, se întâmplă ceva favorabil la tine în familie, în casa ta. Pentru cei care sunteți despărțiți, să știți că se poate schimba norocul. Norocul înseamnă că puteți cunoaște pe altcineva sau că puteți discuta despre aceste regrete, pentru că persoana de care v-ați despărțiți, deși este foarte stresată și cumva a plecat sfârșită energetic din această relație, o regretă. Ce avem aici? Un 3 de cupe, ca și celălalt grup. Veți avea parte de bucurie, potențialul să vă bucurați, potențialul să picați în picioare, să cădeți în picioare, precum Humpty Dumpty, este de 100%. Orice ați traversat voi în această perioadă, există un potențial de revenire foarte mare, de revenire în sensul de continuitate, de viață bună, de rutină, așa cum vă doriți voi. Și aici mai avem 8 de monede care se repetă. În acest moment, pentru voi, dragii mei, cei care ați ales acest grup, cel mai important este să vă bazați pe intuiția voastră și să faceți voi cu mâna voastră ceea ce vă doriți. Să aveți voi grijă de voi. Voi sunteți centrul universului în această perioadă și de la voi vine succesul. Dacă voi lucrați la mentalul vostru și dacă vă schimbați regretul în bucurie, în sensul că să rămâneți nici în plus, nici în minus, să rămâneți așa ca un fin observator, să încercați să vă vindecați, să nu vă mai lăsați trași de trecut, pentru că înapoi nu putem merge. Trecutul rămâne în trecut, se schimbă jocul pentru voi, vi se schimbă calea, vă găsiți stabilitatea. Și are legătură cu data de 8, are legătură cu data de 14. Are legătură cu această perioadă de unde puteți să vă croiți o altă linie de destin atât de simplu. Puteți cunoaște pe cineva la un eveniment, la o nuntă, la un botez, într-o adunare, undeva unde sărbătoriți ceva. Dacă aveți provocări financiare în familie, tot răul spre bine, veți vedea că lucrurile se aranjează mai bine de atât. Este o schimbare radicală aici, la 180 de grade pentru unii dintre voi. O șansă la care înainte nu sperați, nu vă gândeați, nu visați. Pentru cei care sunteți separați în acest moment, ți se spune, încearcă să vezi partea plină a paharului și totuși să te bucuri de viață, să-ți vezi de drumul tău, pentru că pe drumul tău apare cineva, omul potrivit pentru tine. În zona planului medical, să spunem așa, este ca și când se repetă o istorie și te lași prins într-o buclă, într-un egregor unde ai mai fost sau unde de obicei te conectezi inconștient. Repeți aceleași lucruri, povestești tuturor cât de bolnav ești sau ce diagnostic ai tu sau ce simptome. Și asta nu înseamnă că te desprinzi de boală sau de suferința ta, ci înseamnă că o menții. Ba mai mult, o susții. Te-ai făcut frate cu durerea ta fără să-ți dai seama. Încearcă să te detașezi. Da, sigur că al nostru creier nu va crede că ne-am însănătoșit de pe o zi pe alta, dar prin a ne structura mintea, prin a ne stăpâni gândurile, putem să ne însănătoșim. Poate fi aici un bonus la locul de muncă pe care îl primiți unii dintre voi. Este foarte probabil. Copilul ca și la celălalt grup. Avem numărul 18, care este sigur vibrația lui 9, avem inițiativa și din nou data aceasta 8. Încercați să faceți precum copiii. Copiii habar n-au ce se întâmplă în lume, copiii habar nu au ce știm noi, ce știu adulții, ci ei trăiesc în 8 de monede. Fiecare zi este fix așa cum
se prezintă ea, fără prea mari așteptări. Exact despre asta este vorba și pentru voi, fără prea mari așteptări înainte, pentru că vă surprinde acest potențial, care este unul foarte bun. Lăsați acest potențial să se manifeste în viața voastră. Poate fi vorba despre o reușită a copiilor voștri, despre o soluție, despre ceva ce se întâmplă bun și de bine cu ai voștri copii. Și un mesaj, o scrisoare, o datorie pe care o puteți achita, ceva ce vă încântă auzul, ceva ce aflați acum și vă aduce bucurie. Se transformă amarul în bucurie. Și este foarte ciudat pentru că amar în spaniolă înseamnă a iubi și în limba română înseamnă amar, ceva care nu ne place, da? Ceva care ne creează disconfort, mai ales la nivel de papile gustative. Deci cumva amarul nostru se transformă în amar, de la starea de tristețe la bucurie, exact cum arată și cărțile. Nu aveți ce regreta, sau poate cineva din trecutul vostru care v-a greșit sau de care v-ați despărțit, în sfârșit conștientizează toată această dinamică interpersonală dintre voi doi și vă transmite acest mesaj ca un copil spășit sau recunoscând niște lucruri care vă aduc acum bucurie și vă schimbă starea. Valoare, ca și la celălalt grup, vorbim aici despre stimă de sine, dar și despre faptul că, ca și la celălalt grup, am avut talismanul acesta. Ești valoros. Uite, și vouă mi-a căzut această greblă. Trebuie să curățați buruiana sau spinii din grădina voastră. Să te concentrezi pe lucrurile care sunt importante. Acum să nu mai aloci timp și energie în durere. Pentru că nu vei reuși să schimbi nimic, din contră, te vei afunda și mai tare în durere și în tristețe. Lucrurile care au cu adevărat valoare, se schimbă ceva, vei avea acces la lucruri bune, lucruri valoroase în funcție de vibrația ta, obții un rezultat, obții un loc de muncă, primești o informație valoroasă care schimbă ceva în bine pentru tine. Este o energie a transmutării a alchimistului aici, de care poți beneficia fără dar și poate cu mare ușurință. Să vedem ce ne spun și talismanele. O călătorie sau să iei viața mai ușor, să privești viața mai liniștit, uite, să-ți schimbi vibrația. Tristețea asta pe care tu o simți este vibrație joasă, unde se regăsesc pierderile financiare, singurătatea, depresia, boala și așa mai departe. Încearcă să-ți o schimbi printr-un hobby, să faci ceva ce-ți place, puțin câte puțin în fiecare zi, să faci ceva bun pentru tine, pentru că te vei urni din loc, se schimbă ceva, dar intenția de a pleca dintr-un loc, din A în B, este a ta. Uite, îți schimbi starea, îți schimbi locul, îți schimbi norocul. Sunt aici niște reușite la nivel legal. Trebuie să faci tu ceva, să-ți schimbi starea, pentru că vei avea o reușită. Se întâmplă ceva de bine în zona planului medical. Vorbim aici despre iubire universală, despre a ierta, despre a înțelege, despre a da deoparte ce nu a funcționat. În toamnă, pentru voi, pentru grupul cu numărul 2, se întâmplă ceva bun sau începând din acest moment, uite, și tu și cineva anume v-ați certat. Ați aruncat cuvinte, vorbe spuse aiurea, spuse la nervi, s-ar putea să fie nevoie să vă cereți iertare reciproc sau cumva să reevaluați discuția, acțiunile și voi și persoana respectivă. Aici este vorba despre o confirmare, din nou se repetă această idee de 3 zile, 3 săptămâni, 3 luni în care lucrurile se pot schimba, sau este o intenție de-a ta care te duce în acest 3 de cupe, bucurie. Prin intenția ta ajungi la bucurie. Ceva din ceea ce auzi te bucură. Sau s-ar putea să fii cu ochii, să fii pe picior de fugă, așa, ca la atletism, să fii la linia de start și să nu știi ce să faci. Energia îți spune să observi. Să rămâi așa într-o stare de expectativă, doar să observi, cel puțin acum, pentru că s-ar putea să iei niște decizii sau să acționezi pripit și ulterior să regreți. Să îți vezi de viața ta, de îndoiala ta și de treaba ta în acest moment, pentru că
lucrurile se vor schimba. Aici avem berbecul, un miel, aici avem berbecul și justiția, axa identității, unde avem nodurile karmice. Cumva există țări, există locații în lume care traversează acum aceste situații critice, complexe și exagerat de perturbatoare pentru că le-au cauzat. Sunt niște efecte care au o cauză în trecut, este o energie a locului, este un egregor de neam pe care fiecare membru, fiecare cetățean ar trebui să și le asume. Când noi vindecăm în noi, vindecăm și neamul. Exact așa. Dacă eu sunt un cetățean bun, lucrurile se schimbă. Se întâmplă ceva, poate traversezi o perioadă complicată în relație, poate ai trecut printr-un divorț, energia îți spune că asta e o șansă foarte bună și că anul acesta pentru tine este un an maestru, este un an care te învață ceva și anume cum să devii mai puternic, ești pe un nou drum, ești pe o nouă direcție, încearcă să nu te lași prins în regrete, în stres, în emoții negative, oricât de greu crezi tu că ți-ar putea fi, uite că te vei bucura. Și aici avem din nou această idee de fă pentru tine ceva bun ca să facă și alții tot ceva bun pentru tine, pentru că tu dai tonul. Îți poți găsi un nou loc de muncă, îți poți descoperi un nou talent, poți descoperi o nouă direcție în viață pe care poți merge. Avem inițialele G și D. Poate fi vorba despre loialitatea cuiva, dacă te întrebi acum despre loialitatea cuiva, energia îți spune nu căuta acum răspunsurile, pentru că s-ar putea să te înșeli sau nu ar trebui să fie treaba ta ce fac cei de lângă tine. Pe de altă parte, aici este vorba despre faptul că ai sprijin, apare în viața ta un om pe care tu îl vezi ca pe un maestru, un om care îți deschide ochii, un om care te învață ceva, un om care te ajută într-un moment complicat și un om care îți deschide o nouă perspectivă, alături de care tu poți ajunge să treci de la frică la bucurie, să te manifesti diferit, să crești, să te maturizezi, să te stabilizezi, atât emoțional cât și mental, cât și aici în planul fizic. Atenție la animalele de companie. Acest an al dragonului nu îi avantajează pe cei care sunt în anul chinezesc câine și voi explica și într-un clip așa în mod normal, într-o introducere. Pentru cei care sunteți născuți în anul câinelui, anul acesta trebuie cumva să mai supraviețuiți puțin și aici vorbim despre faptul că Jupiter în acest moment se află într-un semn opus față de semnul în care se regăsea la nașterea voastră. Deci cumva lucrurile vă ies un pic mai complicat. Sunt anii în care se presupune că traversați un an dușman. Energia nu vă favorizează. Eu aș îndrăzni să spun că voi în acest an căpătați foarte multă experiență și putere să vă reveniți. Trebuie doar să vă vedeți de treaba voastră. Asta spune 8 de monede. Indiferent ce s-ar întâmpla în jurul meu, eu merg înainte pentru că înapoi n-am cum. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată. Să se întoarcă lucrurile cumva în favoarea voastră și să vă fie benefică această vibrație ce ne înconjoară. Să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!